about this project, this common project between Romanian Club Rotary and Swedish Club Rotary? Before answering your question, I say we started already in 2003 with this project in the small scale in Arad. We have then extended it into Timisoara, and we are now very pleased that the Rotary District of Romania has taken this as a national Rotary project. Hopefully in the future sometime we will cover all children of this country. So now we're taking a big step today when we start, I think, in some 6 new cities and also some school districts here in Bucharest. Everything to the benefit of the young generation of this country. Why did you decide to involve in such project in Romania? It is a very good question. You know, Rotary, the spirit of Rotary is to help other people, especially within health sector and especially children. And we think that this is a fantastic possibility for help the young generation. Why did I personally get involved in it? It is my parents, they are gone now. They were dentists, the 2 of them. So I'm brought up with this type of discussions from when I was just little baby. So I'm saying and telling all the other people I have 71 years of experience in these fields. I know what I'm talking about. Thank you. Thank you very much. The chairman. Ah, I think glad to hear. We cannot pray. Yes. Oh my God. Not too much. Florin Micu, sunt una dintre rotițele familiei Rotary din România și pentru scurt timp președinte al Clubului Bucureștiului. Voi fi gazda noastră în prima parte a evenimentului de astăzi. Alături de mine aș vrea să o invit pe doamna dr. Geta Gheorghe, care este coordonatoarea proiectului început astăzi și care ne-a convins pe toți cu energia ei să ducem proiectul la bun sfârșit. Chiar dacă au fost momente în care astrele nu s-au aliniat întotdeauna, dar Geta ne-a arătat că are o energie invers proporțională cu aspectul fizic. Mulțumesc frumos! Onorată audiență, în primul rând vreau să vă mulțumesc pentru prezența la acest seminar. Vreau să mulțumesc de asemenea unor persoane care, din motive obiective, nu au putut fi alături de noi în această după-amiază, dar care în ultimele 5 luni m-au ajutat în organizarea acestui proiect. Și vreau să menționez aici pe doamna inspector Georgiana Bolojan, de la Inspectoratul Școlar al Municipiului București, pe profesorul Alexandru Petre, de la Facultatea de Stomatologie din cadrul Universității Carol Davila din București și tuturor celor care au pus umărul în organizarea și în buna desfășurare a acestui proiect. Eu zic că e cazul să mergem mai departe. Mulțumim, Geta. Trebuie să recunosc faptul că înainte de a fi implicat în acest proiect, nu am realizat
cauzele care stau la baza demorării acestei acțiuni. Pare de la sine înțeles faptul că trebuie să ne spălăm pe dinți, că copiii noștri au educație în acest sens, dar se pare că nu este chiar așa și că România are o problemă extraordinar de gravă din acest punct de vedere cu obiceiurile și educația tinerei generații. Tocmai de aceasta vreau să vă mulțumesc tuturor celor care sunteți alături de noi, care sunteți implicați în acest proiect și care credeți că puteți să contribuiți cu puținul dumneavoastră la dezvoltarea, dacă se poate, națională a acestui proiect. Veți descoperi astăzi cum o idee demarată cu mai bine de 10 ani în urmă de niște oameni extraordinari, de prietenii noștri din Suedia, au dus la obținerea unor rezultate absolut spectaculoase. Deci, practic, un efort minim, mai bine de jumătate dintre problemele dentare ale copiilor din Arad și din Timișoara au fost rezolvate în scurt timp. Sunt convins că și dumneavoastră veți duce mai departe acest mesaj și că veți convinge atât copiii cât și cei responsabili de sănătatea copiilor că trebuie să facă mai mult în acest sens. Vreau să dau acum cuvântul domnului profesor Ion Zburciu, guvernatorul în exercițiu al districtului Rotary 2241 România și Republica Moldova, care trebuie să-i mulțumesc în primul rând pentru diplomația de care a dat dovadă în încercarea de a pune cap la cap cluburile din cele 6 orașe plus municipiul București implicate și care a fost alături de noi chiar de la început. Să rămână bună ziua! Deci, looking to impress humanity. Putează-ți ființa ca să îmbrățișezi umanitatea. Acesta este îndemnul Claudian Calașe pentru anul în curs. Ceea ce se întâmplă acum aici este un fapt împlinit. Pentru început, vreau să salut pe excelența sa Anders Berndsen, ambasadorul Suediei din România. Să spun că suntem onorați de prezența domniei sale la această întâlnire, la acest simpozion. Pe delegația suedeză, cărora domnilor respectiv le mulțumim foarte mult pentru realizarea unui asemenea proiect în România. Pe reprezentanții Ministerului Învățământului și Sănătății, reprezentantul Ministerului Sănătății o să sosească, bănuiesc, și a cer scuze doamna Geta pentru domnia sa. Deci trebuie să înțeleagă că ne aflăm în Balcan și pe Dâmbovița și se mai și încât în acest proiect pilot de profilaxie și educație dentară pentru copiii din România este, așa cum s-a spus, început de suedezi într-o localitate pe lângă Arad, la o școală din localitatea respectivă, apoi preluat de Clubul Rotary sau în colaborare cu Clubul Rotary în 2003. Asta s-a întâmplat prin 95 și a funcționat foarte bine. Din 2003, Clubul Rotary s-a implicat în realizarea acestui proiect. Și apoi, cred că în 2006 sau 2005, Lucian Sâr, un inimos rotarian, a preluat și a reușit aproape să introducă acest proiect aproape în toate școlile din Arad. Aproape toți copiii din Arad urmează deja educația primită în acești ani.
De anul trecut și mai ales anul acesta, de când GETA, și mulțumim foarte mult pentru modul cum s-a implicat, s-a extins. Între timp, din Timișoara, și știți cum e cu tot Timișoara în toată țara, GETA este, într-adevăr, omul găsit foarte, foarte bine. Am zis de anul trecut pentru că nu pot să le cer în limba suedeză și bănuiesc că nu înțeleg ce vreau să spun. Trebuia să aibă loc acest simpozion. Din păcate nu a avut loc. Mă bucur foarte mult că se întâmplă măcar acum, pentru că pentru el e de neînțeles întâmplări de genul acesta. Așa că ce să ne cerem scuze pentru asta, dar scuzele sunt de Hristos. Bine că se poate întâmpla. Deci, după ce în Rotary, cred că n-ar trebui să avem sau să preluăm din societatea civilă decât ceea ce este bun. Rotary este un club de elită, se dorește să fie un club de elită prin moralitatea sa și prin comportamentul de care trebuie să dea dovadă. Așa că, din tot ceea ce face, trebuie să fie, într-adevăr, o emblemă, un eșantion din societate care se poate fi urmat. Mai cu seamă că este vorba de voluntariat, este vorba de o dăruire din timpul și nu numai timpul fiecăruia pentru societate, dar pentru o parte din societate aceea care are nevoie. Acest proiect, cred eu, foarte bun, pentru că întotdeauna în România, când este vorba de educație și sănătate, avem enorm de mult de făcut. Suntem foarte datori. Și nu putem să ne comparăm cu țările civilizate din acest punct de vedere, pentru că noi alocăm foarte puțin, în primul rând alocăm foarte puțin din PIB pentru aceste două zone, mă rog, culturalul nu se mai pune, pentru că alocăm 0 pentru cultură. 0,0. Dar alocăm extrem de puțin, de 3 ori sau de 5 ori mai puțin, raportat la PIB-ul pe care îl avem. Deci noi, după cum bine știți, în sănătate, în alte țări, alocă peste 10, peste 15%, iar la noi, pentru că sunteți mulți medici aici, alocăm 3%. Și la învățământ este fix la fel. Așa că, întotdeauna când avem ocazia și Clubul Rotary, din cât poate să facă, să ne implicăm în asemenea proiecte, sunt extraordinar de binevenite și îi mulțumim reprezentanților din Suedia și domnului ambasador și îl rog să ne mulțumească pentru această implicare. România are multă nevoie de educație și de sănătate și datoria noastră ca profesori, ca medici, este aceea de a face un efort uriaș pentru ca să putem să ne apropiem de ceea ce înseamnă educație pentru o lume civilizată unde dorim să ajungem și. Pentru cei care s-au implicat în acest proiect, avem câteva atenții, distincții, sub formă de diplome. Și dați-mi voie să le numărăm. O să le citească Domnului ambasador. În primul rând, domnului Anderson. Domnului Stig Fasper. Domnului Gunnar Eriksson. Domnului Dr. Leif Borg. Domnului Dr. Gabriel
Gabriel Livian. Și domnului Sven Hilmerson, care din păcate nu este printre noi datorită unor probleme medicale. Dar îi rugăm pe colegii din Suedia să le transmită. De asemenea, reprezentantul Ministerului Sănătății, doamna Diana Cârnai. Și pentru Ministerul Învățământului, pentru Inspectoratul Școlar al Municipiului București. Mai avem pentru domnul guvernator. Mulțumim pentru tot sprijinul. Mulțumim, domnule guvernator. Așa cum vă spuneam, acest proiect are la bază munca extraordinară desfășurată mulți ani de prietenii noștri suedezi de la clubul Rotary Monta. Au făcut voluntariat și au petrecut mult timp aici în România, au cheltuit și mulți bani, au asigurat materiale necesare, ne-au adus din experiența lor și au obținut și rezultate fantastice. Îl avem printre noi pe Stig Fastberg, directorul proiectului din partea Rotary Club Monda din Suedia. Welcome, Stig. Dear members of honor, representatives of Ministry of Health and Education, our ambassador Anders Bengtzén, our Governor Johan, fellow Rotarians, ladies and gentlemen. I'm Dr. Stig Fastberg, and I'm the chairman of the Preventive Project. I'm proud to stand here introducing and presenting our Preventive Project that from a very small start has come this far. It started almost 15 years ago by my dental colleague, Dr. Leif Borg, and the parish of Råda in Leif's hometown. He and I ran this project with volunteers from Sweden as a low-budget dental preventive project. Then about 8 years ago, the Rotary Club of Mölndal and in the club, especially our project manager, Göran Hammarskjöld and Sven Hilmersson, in cooperation with the Rotary Club of Arad, and later on also Rotary Club of Timisoara. They took this project to a much higher level, and it has increased from year to year up to this level where we are now. The last year, also in cooperation with Västra Götalandsregionen, the county dental administration. And later today, you will hear more detail of our preventive dental project by our project manager, Göran Hammarskjöld. And as a gesture of appreciation, I'm honored to hand over a small gift from Rotary to the representatives of Ministry of Education and Health.
Thank you very much. Aș vrea să vă prezint acum un om care a crezut din start în acest proiect și care ne-a sprijinit în toate etapele organizării. Ca și cum ar fi fost membru al echipei noastre. Este vorba de excelența sa, domnul Anders Benson, ambasadorul Suediei în România. Mulțumesc. Bună ziua! Doamnelor și domnilor, este o mare plăcere pentru mine să mă aflu astăzi la acest seminar. Cu 17 ani în urmă, dentiștii suedezi au început prin a oferi în mod voluntar profilaxie dentară elevilor din Arad. Efortul a devenit unul organizat acum câteva ani când Global Rotary din Arad și Global Rotary din Mölndal din Suedia au convenit să sprijine proiectul. Rezultatele proiectului din Arad au fost impresionante și anul trecut s-a decis extinderea proiectului în Timișoara. Recent, regiunea suedeză Västra Götaland a decis să asigure expertiza în cadrul proiectului. Azi, cluburile rotariene din 7 orașe românești extind programul de profilaxului în forma extinsă. În general vorbind, Suedia are o lungă tradiție în medicină preventivă. Avem de asemenea o lungă tradiție a decentralizării sistemului de sănătate și de medicină dentară către autoritățile locale. De fapt, acesta este un domeniu în care avem un dialog activ la nivel guvernamental între România și Suedia. Cu aceste cuvinte urez mult succes etapei a 4-a a proiectului de profilaxie dentară din România. Mulțumesc! Mulțumim și noi, domnule ambasador, și cu siguranță contăm pe sprijinul noastră în continuare. O să vă deranjăm în continuare cu problemele proiectului. Firesc că acest proiect nu ar fi putut avea loc fără sprijinul autorităților române. Iar Ministerul Sănătății a avut un rol important și va avea în continuare. O invit aici pe doamna Cârlan, reprezentanta Ministerului Sănătății, să ne spună câteva cuvinte. Bună ziua! Reprezint astăzi pe domnul Raed Arafat, care a fost reținut cu o delegație și în ultimul moment a reușit să mai ajungă. Salutăm proiectul desfășurat de Rotary Club Suedia și România. El vine în întâmpinarea preocupărilor noastre, pentru că țin să vă spun că Ministerul Sănătății are ca domeniu de interes sănătatea orală, un domeniu pe care îl promovează prin Institutul Național de Sănătate Publică la nivel național și direcțiile de sănătate publică la nivel județean. Din păcate, resursele noastre, atât umane cât și materiale, nu se ridică la nivelul ambițiilor pe care le avem, astfel încât suntem foarte bucuroși că există asemenea inițiative pe care ne dorim să le sprijinim pe cât posibil. Deci, mulțumim din nou tuturor partenerilor din acest proiect și urăm mult succes proiectului. Mulțumim și noi. Dar toate eforturile noastre ar fi fost imposibile fără deschiderea pe care a avut-o Ministerul Învățământului, chiar de la început, de la primele etape de la Arad.
Ca urmare, o invit pe doamna Ina Moisescu să ne spună câteva cuvinte despre trecut, prezent și viitor în acest proiect. Bună ziua, distinși oaspeți și stimați participanți la acest eveniment. Doresc în primul rând să mulțumesc pentru invitație și pentru distințiile oferite Ministerului Educației. Aș dori să rectific un pic titulatura acestui minister. Doresc în același timp să mă prezint. Sunt inspector general pentru proiecte Alina Moisescu și îmi pare bine să aud de astfel de evenimente și proiecte care se desfășoară în școlile noastre, în parteneriat cu o altă țară, în acest caz cu Suedia, și, bineînțeles, în parteneriat cu Ministerul Sănătății, cu care avem multe și intense parteneriate. Doresc, de asemenea, să ne exprimăm ca minister deschiderea față de acest proiect și pentru că Ministerul Educației reprezintă cadrul, de fapt, de implementare la nivel național, acest lucru se va întâmpla. Bineînțeles, cum se spunea mai devreme, nu vorbim doar despre copii care se spală pe dinți, dar privim, să zicem așa, problema în ansamblu și dacă ei au dinți sănătoși, atunci au și un corp sănătos, ceea ce ne dorim de la elevii noștri să fie ei înșiși sănătoși, dar și educatorilor și părinților, de ce nu. Mult succes și toate cele bune! Mulțumim și noi. Și vreau să fiți convinși dumneavoastră ca reprezentanți ai Ministerului Învățământului sau cum se numește acum, și ai școlilor, că într-adevăr aveți un rol extraordinar. Eu vă spun din postură de părinte, am avut surpriza să vină copiii mei acasă și să-mi scoată din frigider sau din cămară mâncare, să-mi spună că, știți, ne-a spus la școală că mâncarea asta nu e sănătoasă. Sau, la fel, venind de la dentist, să ne spună, uite, dentistul mi-a spus că nu trebuie să mănânc dulce, dar le spusesem același lucru și noi acasă, dar pe noi ca părinți nu prea ne-au luat în seamă. Dar pe dumneavoastră ca educatori și ca specialiști în domeniul stomatologiei, cu siguranță vă ascultă. Deci rolul dumneavoastră este mai mult decât important. După această scurtă prezentare a părților implicate în proiect, este momentul să trecem la partea concretă a lucrărilor și vom începe prin a vă prezenta experiența suedeză în domeniul profilaxiei dentare. Ca urmare, îl invit pe domnul Leif Borg, stomatolog șef al proiectului Rotary Club Mondan, să ne prezinte experiența în sau please. Thank you very much. I'm very pleased to be here, and I want to give you a little introduction to what we are doing. My name is Leif Borg, and I work as a private practitioner in London, and I've been involved in this project since 15 years, so I know a little about it from the beginning. Prevention, you heard that word a lot of times. And we also say prophylaxis in the old times, more prevention today. Why prevention? Why? We have to discuss that, because this is why. This is how our children look.
in Romania especially, but we have some in Sweden too. Not fun. But how do we reach this? A healthy mouth, healthy teeth, in a healthy body. How do we reach that? By prevention. It all started about 15 years ago in the parish of Roda, in the church where my youngest son was educating. And our vicar, Lars Borberg, had an idea. He was thinking of poor children in Europe, then he seen when in his visitors visiting other countries that there have been a lot of problems with the dental health. But he thought that he could help by going out and treat damaged teeth on big people, on elderly. But when I talked to him, I said, you must start with children. Am I talking too fast? He got in contact with a colleague of him, George Grigor in Arad, and they started to discuss how it was possible for the Swedish parish to help these children in this part of Arad. Here you see Lars to the left and George Grigor to the right in the church. And here he is together with madam from the parish. We started in this bus. The parish in Roda bought this bus and made it to a dental clinic. And we drove it down to Romania and started our examinations and our treatments of children from the school 7 in Arad, in this bus. We examined all the children, screening we call it. And here you can see one of my hygienists looking in the mouths of 3 children from the school. And you see they are training toothbrushing, and we screen them. We actually have one hygienist here, Swedish hygienist, Eva. If you want to see a real live hygienist, she's sitting here. And this is the school 7, San Nikolaevnik in Arad. After a few years in the bus, the parish of Roda started to build this clinic in the school. And here we see a colleague of us, Sorina. She works in this clinic and still does so. And she treats all the children in this school. There are about 550 pupils. And we sent down teams of dental staff to Arad. And here you see 2 doctors in this case, and Sorina with 2 children. And they are examining, screening the pupils, and put it in a computer, what they find, and they give them individual prophylaxis, prevention. We also have another colleague working in Bellevue, and she is responsible for about 100 pupils also, taking them to her clinic and examine them and give them fluoride. What is prevention? We talk about food, eating, fluoride, and oral hygiene. We'll talk more about this later in this afternoon and tomorrow. But we just a small expose over what we are talking about. And this is better habits. That is, we must educate our patients. And this is very important. As
as we say, it is impossible to drill away caries. If you get a lesion, a decayed tooth, it will stay there. If it's a permanent tooth, it will stay there for all your life, as long as you keep it in your mouth. It is decayed. There is an injury in it. And if you put a filling in this tooth, that is not the solution for the tuber mouth. It may be the solution for the single tooth, just for the moment. But you who are dentists, they know that a filling is not for all life. It needs overdoing, doing and doing. And that's not a good idea. The caries disease is a process. So we can never treat it by drilling. Because when we have stopped drilling and put a filling there, the process still goes on. Everywhere. Included where the filling was just made. You can never stop the process by drilling filling. You must change the circumstances in the mouth. Then you can get an environment in the mouth that is possible for the teeth to survive. You know pollution? Pollution is something we talk about in our environment, and this in our small environment, in the mouth, we can say the same thing. We have pollution. If we have pollution, there will be problems with the teeth. And what is the pollution? Well, sugar. Of course, everybody knows that. But who thinks of it in the daily life? Foods and drinks. What do you put inside the lips? What do you put surrounding the teeth? There you have bacteria, like biofilm. And these bacteria, they are able to make acid. And then, the second, how to administrate fluoride. Fluoride is a natural element in the nature, and it sticks to the enamel, and the enamel surface will get much, much harder, we can say, and can resist these acids that the bacteria produce. Concentration of fluoride in tap water is optimal 1 part per million, but there are not so many cities that have that. But it reduces caries in a very proper way. So fluoride is very important. And we know a lot about this, and Gabriel will talk a lot about it in statistics later, because he has been through this journey for a very long time at the Västra Götaland region. But in 1958 there was general fluoride rinsing in Gothenburg, and it got enormous results. This very simple treatment, and for those children who hadn't got any other kind of prevention, they were, as we say, rough. They were not clean. They had a lot of decayed teeth. They had a lot of problems, a lot of plaque, a lot of biofilm. But when they got this fluoride, their dental health were much, much better. Nowadays, we administrate it, we know from a lot of investigations, that brushing with toothpaste containing fluoride is more effective and also gives the effect that the pupils, all people, they learn also how to brush at the same time, not just passively rinse. And there we say like this:
You have toothpaste on the brush, 2 centimeters to make it easy, lots of it. You spread it all around your mouth, all the teeth. You have no water on the brush. No water, remember that. You do it at least twice a day. You can do it more if you want. That's better. But at least twice a day. No water on the toothbrush, as I said. You spread it out on all teeth and you keep it in your mouth, on your teeth, for at least 2 minutes. That means the cleaning of the teeth can. And remember this instead, no water. To my patients I always say, mostly say like this, if you put water on it and you try to brush it away or rinse it away, you want it to stay there. This gives us the number 8 a day, 2 minutes, 2 hours without eating. They look bland, doesn't they? And they have toothpaste all over the face. And in the mouth, of course, that's most. This is bacteria. Black. Red color shows us where we have these bacteria. And this is the technique we shall use in this project. And the result of preventive, less pain, and also less other medical problems, we know that today, better life quality. That is also a lot of money, you can say, for the individual person and for the state, because they need less treatment in other medical problems also. And what is very popular today, to get a better aesthetics. You can make a lot of aesthetic treatment if you have a healthy mouth, healthy teeth. But if you don't have, it doesn't matter what you do, half a year later, it's destroyed. Pre-veg. And this we will discuss a little more later, but this gives us the result of the project in Arad. And this is a kind of dental index showing us that the DMFT, we say, from the 7 years in between, we get the difference that is positive. That means, for those who are not dentists, that we get teeth that are not so much injured in the different groups of age. So in just this small little school in Arad, we can see the results. Okay, thank you. Aș vrea să îl invit acum pe domnul dr. Andrei Cosma, care a fost de la început alături de acest proiect, să ne spună câte ceva din experiența dumneavoastră alături de echipa suedeză și de copiii români. Bună ziua și mă scuzați pentru întârziere. A trebuit să dau un interviu la Radiul Cultural despre antropologie, stomatologie și medicina traduțară orientală. Au întârziat și eu și cu tot transportul. Aș dori să știu în sală câți medici stomatologi sunt. Super. Mulțumesc. Și otariezi. Aceeași aproape. Mulțumesc. Așa. Este un proiect ambițios și o să necesite foarte multă abnegație. Am fost încă la începutul anului, mi se pare, nu? Sau în mai. Așa, și am vizitat sistemul de medicină dentală suedez. Trebuie să vă spun că este extraordinar. Nu vă ascund și știu și dânsii că am făcut un mic spionaj cu această ocazie, fiindcă se simte și la noi nevoia unei medicini dentare publice. Nu neapărat de stat, publice, adică nu particulare, ci ceva intermediar între stat
stat și particular. Nu știu cum o să se rezolve această problemă, dar se simte nevoia. De ce se simte această nevoie? Se simte fiindcă știm bine că acest principiu al medical în general, că prima dată să tratezi, adică prima dată să previi și pe urmă să tratezi ce n-ai reușit să previi, economisește nu atât stare de sănătate, cât și foarte, foarte multe resurse economice. Este nu numai mult mai ușor, dar este și mult mai ieftin. Iar în situația actuală, nu atât la noi, cât peste tot, este foarte important acest aspect. Fiindcă sunt așa de mulți stomatologi, nu vreau să fac o divagație ce înseamnă din sănătos sau cum avem din sănătos. Știm foarte bine că avem prin două metode. Unul prin profilaxie, doi prin tratament. Iar profilaxia se împarte la rândul ei în educație, în pretratament, ceea ce sub care înțeleg sigilări și florizări care se fac de specialiști, de depistare și colectare a anomaliilor entomaxare, care iarăși este făcută de specialiști, dar este partea de educație, este partea de promovare a principiilor, de educație alimentară, de igienă generală, nu numai bucală. Aici este salutară intervenția societății civile, respectiv acum prin cluburile Rotary, unde e nevoie nu numai de specialiști, ci este nevoie de o masă de oameni care să ajute specialiștii în această acțiune. Este foarte important ca acest copil, prin acest copil, să încercăm să influențăm inclusiv familia, care are niște obiceiuri care mulți trebuie să spun că le-au pierdut. Nu numai că nu le-au avut. Da? De exemplu, noi am avut diverse studii, cei care sunt stomatologi cam de generația mea, știu că în Europa eram pe locul 4 după Elveția, Suedia și Germania în ceea ce privește profilaxia și igiena. Studiile noastre, făcute împreună cu Organizația Mondială a Sănătății, coordonate de profesorul Fiu, au fost, mă scuzați, grelul este în buzunarul meu. Așa. Noi am avut niște rezultate care, după Revoluție, au ajuns în țările, celelalte țări este europene, unde noi aveam loc fruntaș, și chiar le dădeau ca o mare găselniță, că uite, am reușit ca să obținem diverse rezultate prin profilaxie. Să nu facem obturații de amalgam, să sigilăm, să educăm copiii. Nu vreau să fac o paranteză și nici asupra faptului de ce s-au pierdut aceste cabinete școlare, cum s-a ajuns la situația actuală. Dar, după cum bine știți, la ora actuală de copii se ocupă foarte puțin sau mai deloc. Am încercat prin domnul ministru Ceche, cel de dinaintea domnului Ridi, să implementăm un proiect pentru profilaxie și pentru sigilarea și obturarea tuturor molarilor de 6 ani. Da? Am făcut un studiu, 200.000 de copii în fiecare an, am făcut niște calcule, ne-am dat seama că nu ne ajung banii pentru toți copiii, atunci am zis, hai să facem prima dată numai o parte din molare, numai o anumită grupă de vârstă. Pasul următor a fost, hai să vedem prin cine facem. Prin Casa de Asigurări nu, cabinetele școlare le-am dat la autoritățile locale sau le-au vândut sau le-au închiriat și am ajuns la concluzia că avem județe în care nu avem niciun cabinet stomatologic pentru copii, de stat vorbesc, sau avem una, două. Atunci unii din noi au spus, bun, atunci hai să facem în centrele universitare, să vă facem în București, în sunt 140. Bun, dar atunci nu mai este proiect național. A trecut timpul, nu am găsit modalitatea legală, ca să derulăm financiar această problemă. La sfârșitul anului s-au luat banii, ăsta fiind proiectul de anul trecut, și a rămas așa, în aer. Este foarte greu ca să refaci ceea ce ai stricat. Nu este o critică, este doar o concluzie. Știm și de experiența noastră, nu numai atât a stomatologilor, când strici un lucru, prima dată trebuie să-l readuci la normal și după aceea să construiești pe el. Este foarte dificil. Nu aș vrea să vă țin mult.
Dar o altă idee care am vorbit-o și cu doamna doctor este că ar trebui să încercăm ca rezultatele obținute prin acest proiect pilot să-l potențăm prin includerea într-un studiu, într-un proiect de cercetare, poate cu fondurile europene, nici de cu fondurile Rotary și cu timpul Rotary. Dar alături de echipa care va lucra împreună cu dumneavoastră, sub coordonarea colegilor din Suedia sau cu colaborarea dânșilor, eu aș mai lipi o echipă de medici, de studenți, de antropologi. Fiindcă vedeți aici, de exemplu, penultimul tabel sau ultimul tabel, este foarte frumos arătat pe grupe de vârstă cum a scăzut inițialele. Dar ca să fie valabil științific, ea trebuie să aibă și un suport, să fie corelat cu sexul, cu grupa socială din care provine copilul. Fiindcă altfel te adresezi unui copil de medic, unui copil de rotarian și astfel te adresezi la un copil din blocul dintr-un cartier unde nici nouă nu ne place să ne plimbăm. Și atunci, ca să aibă un rezultat ce poate fi multiplicat la nivel național, ăsta este rolul unui proiect pilot, atunci este bine să fim, să mai legăm sau cu Institutul Național de Antropologie, sau cu societatea academică, sau cu, se pot găsi formule, chiar dacă nu de la început. Rezultatul va fi mult mai spectaculos și mult mai credibil, publicabil, adaptabil, fiindcă dumneavoastră, vedeți aici, faceți bine. Este minunat. Dar din forțele unui club cât de bine de organizat, nu poți să acoperi o sală întreagă și zic eu nici nu este decent. Da? Și atunci, pe baza rezultatelor dumneavoastră, deja se poate porni la minister, la direcția sanitară, se pot găsi diverse formule. Important este să avem rezultate. Ce să vă spun? Vă doresc succes. Sunt foarte mulțumit ca medic, stomatolog, că acest lucru își alocă timp și energie pentru acest proiect. Și în special mulțumesc partenerilor suedezi, care au fost niște date minunate și ne-au deschis toate ușile posibile și ne-au dat toate informațiile posibile ca să ne ajute, ca să pășim înainte. Fiindcă la ei funcționează acest sistem. Și dacă funcționează acest sistem la ei și nu cu foarte mulți bani. Deci există sistemul de medicină dentară publică în Suedia, care prin organizare, în special, și cu foarte mic sprijin din partea Ministerului sau a statului, se poate face. Doar trebuie să batem la ușile care să înțeleagă și să dorească acest lucru. Fiindcă, practic, noi lucrăm pentru copii. Iar japonezii, ca să închei cu asta, spuneau că totul se poate lăsa în paragina. Și învățământul, și medicina, inclusiv cea dentară, dar rezultatul se va afla peste 15, 20, 25 de ani. Deci noi acum, dacă ne ocupăm de starea populației, ea se repercutează peste 20-25 de ani. Dacă nu faci nimic, nu se întâmplă nimic. După cum vedeți, nu s-a întâmplat mare lucru. Doar că după 20 de ani, dinții copiilor e praf. Și atunci, iarăși trebuie să luăm de la început. Tot ce am clădit noi cu echipa Progresului Firu s-a dus pe apa sâmbetei în acești 20 de ani. Pare că trebuie cu o notă așa pesimistă, dar asta este. Vă doresc succes. Mulțumim, domnule doctor. Aș vrea să-l invit acum pe domnul Florian Cameșol, manager de proiect de la Rotary Club Moldan, să ne prezinte experiența dânșilor în România. Hello? Fine. So, dear friends of the devotees of the young generation of this country, you are most welcome today, all of you.
We are running a preventive dental project for the school children in this country. Oh, my name is Göran Hammarskjöld. I'm coming from Mölndal Rotary Club. I'm the project manager of this project since we started this project in 2003. Today, this project has developed in a fantastic scale. It's today collaboration between Rotary District 22, 41, and our Rotary Club, and also Västra Götalandsregionen. No, no. So in 2003, we took over the project from the parish of Råda, operating in School 7. You saw a picture of it in a suburb, St. Nikolai of Arad. Stig Festberg, who is a colleague of Leif Borg, he went to our club with these pictures. Come on. So, asking the club if it is not a good project for our club to take care of. And of course, they said it's a very good project. If we can help the children of this country, it is very good for us. We can do something very good. So, when we came in 2003, we discussed with Råda, and they built a dental clinic at that school. You saw a picture in Leif's presentation recently. In this school, up on the top floor, this clinic was built. Technique. Hello. So, we like also to have children in a very exposed situation. So I contacted the director of social in Arad, Mrs. Etelka, and asked for having the children of an orphanage where they had very tough conditions. So we included these children. Come on. And here you see some of these children. The toys they have, they are the toys of our grandkids. Our grandkids are 16 and 14, so they do not need this type of toys anymore. But they were very happy when they got it. So the aim of this project was to improve the dental health of these children, of the school and of the orphanage, and also to show the efficiency of this treatment. So, we also included a small country village up in Bellew, some 65 kilometers from Arad. And in all, we had some 700 children in our project. Fungerar det? Man står närmare, tror du? So, it was fantastic, the spirit we managed to develop in this project. And so, you have seen this picture before, and I've shown this picture back home in Sweden several times, and it has been in Swedish newspapers as well, and we think it's fantastic. It is a Swedish dental hygienist from Malmö, actually, and together with a number of small local children, and see the fantastic spirit in their faces. And that is the spirit we like to develop, that brushing your teeth, that is fantastic. So what we did the Rotary way, we sent down teams of Swedish dentists, dental hygienists, dental nurses to Arad,
on what is called a Rotary voluntary basis. They took their free time, went down here and worked during 1 week. And in all we had some 18 teams down to Arad during the years 2004 to 2008. Hello. So, it was as important to start this project, it was as important to identify positive local dentists which we could attach to this project. So, we took this dentist up to Sweden, to Gothenburg and Mölndal region, and showed them how preventive dental programs are organized in our country. I think it's better you. Yes. I think it's better. That one from France. So we operated the project on a 3-man team basis. We had 2 Swedish dental people and 1 local dentist. And you've seen this picture before, the 2 Swedes on the side and the local Dr. Sorina in the middle. We found that there were a lot of just retired Swedish dentists, dental hygienists that like to go down and do something for the children of this country.